Astăzi am făcut un amestec pentru perioade cu mult stres, anxietate și am adăugat într-un rolon de 10 ml tămâia, care susține toate sistemele corpului, cedru, numit și uleiul comunității, poate sprijini stările de stres, nervozitate, claritate mentală. Apoi am adăugat lavanda, un bun suport în dezechilibre ale somnului, calmează sistemul nervos și un bun suport emoțional. Balance este un amestec pentru echilibru, sprijin în stres, reglează temperatura corpului. Adaptiv, un amestec foarte bun pentru situații de adaptare, presiune, neliniște, somn agitat. Iar zilele astea, lavanda, balance și adaptiv le putem lua și la promoția BOGO. Cumperi unul, iar al doilea este gratuit. Apoi am completat cu ulei fracționat de cocos și am aplicat pe zone de puls, tâmple, piept și am mulți și în palme și am inspirat. Să fie de folos!